Ce la balanță sau ce cu ascendentul în balanță? Tu ești acum, tu nu vrei să pierzi nimic. Absolut nimic. Timp, bani, persoane, ești așa precum o cloșcă, da? Protejezi tot ce este în jurul tău, da? Dar încearcă să-ți protejezi și energia, nu doar, adică vrei să faci bine celorlalți, să știi că le e bine, dar în același timp s-ar putea tu să fii destul de epuizat făcând lucrul ăsta. Pune-te pe primul loc. Mergem la Scorpion. E genul acela de aspect în care, să zicem, partenerul e de acord cu anturajul tău, vă puneți, faceți anumite planuri, vă puneți cu toții de acord. Vreau doar să ai în atenție ceva. Cum Venus este în semnul tău, Marte este în casa noua, nu-i lăsa doar pe ei să decidă pentru tine, implică-te și tu. Mergem la săgetător sau cei cu ascendentul în săgetător, o zi minunată dacă vrei să porți o discuție cu șefii. Da? Cu colegii, dacă te înțelegi bine, e perfect, dar cu șefii, dacă chiar și lingușindu-i, să spunem așa. Poate că e una dintre acele zile în care vrei să-l auzi, da? Vrei să te duci să-l întrebi, să te ajute într-un proiect, chiar dacă tu poate n-ai nevoie, dar e bine din când în când să mai bagi șefii în seamă.